Păi să ține, mă. Da, bine. Un pic nu da pe dracu, nu stă. Când îi apoi să ține bine. Numele tatălui eu. Și a doua îl spun. Vezi și tu. Ei, nu? Țicate pe tot temul. Că n-așa este capul mă de. Mă. Am lecut cimitir. Hai, Barus. Te mă arzi pe camera. Hai, da, era desfăr. Te congeski, de? Ce el mai? Că l-au remul ăsta. Care e de caule? Dati chite cârghete, mă la terții. Ja, neto, rebulus. Imam jo papu, eten se olla kun on. Fică Barus. So atento acel tămănuș. Mare om, mare caracter. Chidei. Barus, rog pico.